Salutare lume și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu sunt Kei Cobra și astăzi facem niște meciuri de deathmatch. Jucăm cu AVP-ul și cu P250. Ne batem cu ei. Ca oameni aici. Deocamdată s-a terminat. Ia uite, nu dă niciun drop. Asta alegem chesă. Nu. Da, oameni buni, astăzi am decis să-mi fac un nou canal. M-au bătut la cap un prieten și oamenii de pe live de pe Hitbox. Dacă vreți să intrați acolo pe Hitbox să mă susțineți, duceți-vă la channelul meu de pe YouTube și aveți acolo linkul. Hai să jucăm. O să jucăm la cantări deocamdată. Deocamdată sunt singur, nu vorbesc cu nimeni, pentru că oamenii n-au intrat pe TeamSpeak și pe Steam. Dar în următoarele videoclipuri o să am cel puțin un om. O să vedem cum ne descurcăm. Sunt în divizia Master Guardian 2, în caz că vă întrebați. Am 500 de ore, peste 500, aproape 550 cred. 200 și de meciuri câștigate la competitiv. Pot să facem și competitiv și casual, toate modurile de CSGO. Am și clan, o să facem și un clan wars cu alte clanuri. O să facem și o cupă pe care o organizează tipul care e, cum să zic, care deține canalul nostru de TeamSpeak. Așa. Și acela o să fie live pe Hitbox, dar o să încerc să-l pun și pe YouTube, să-l vedeți. O să avem premii, câștigătorii am înțeles că o să câștige 5 AVP-uri Redline, câte unul fiecare. Locul 2 și locul 3 nu știu, n-am insistat pe subiectul ăsta. Am înțeles că o să se țină prin octombrie. Da, și cam asta e. Vedem. Dacă mă întrebați dacă o să fac un server de Minecraft să jucăm toți, nu știu. Nu o să fac unul hostat, dar probabil o să fac unul așa, să jucăm când intrăm pe live-uri, pe altele. Deocamdată azi jucăm decât un deathmatch, pentru că n-am oameni să joc competitiv. AVP-ul ăsta l-am primit donație pe Hitbox, pe stream, de la Get Wrecked Please.
Am făcut și giveaway-uri ieri pe live pe Hitbox. O să mai fac cât timp am arme. O să fac și case opening-uri. Trebuie să am mai multe cutii și ok. Și vedem. Giveaway-uri cu jocuri. Nu știu dacă o să fac, că nu prea am bani. Vedem. Putem să facem giveaway-uri cu iteme de CSGO. Nu știu cu ce mai putem să facem. Vedem. Mamă, ce m-a luat asta. Nu mai așteptam să se întoarcă. Ia-l. Mănâncă-l. Tereacu. .360 no scope. What the fuck. Fail. Scuzați pe idioții ăștia care vorbesc aici ca niște retardați. Ruși și polonezi retardați. Andrei, vezi că pe la 2 o să vină fata. V-am știut. Da, scuzați, era sora mea care nu știe să bată la ușă și intră așa. Dar să continuăm mai să ne jucăm. Deocamdată pe Hitbox am decât 35 de followeri. Am avut ieri pe live 15 persoane. Am făcut un nou record, având în vedere că fac de 3 zile. M-am apucat de 3 zile să fac live-uri. Poate o să mai filmez de seară Counter competitiv cu băieții, că intră majoritatea seara. Dar dimineața nu prea am cu cine să joc competitiv. Mamă, ce l-am ratat. El se pune în cur. Ce mă enervează. Mori. Te dracu. Aoleu, a venit și ăsta. Păi se putea să fie 2 acolo, să nu vină și al 3-lea. Unde te-ai dus, mă? Băga mea și... Doamne, cum vin ăștia. Ca pe bandă rulantă. Ca hienele la mâncare. La carne, la bucata de halcă. Ia uite-l și pe ăsta cu Negevu, cu M249. Armă de nubi. Mă, dați-vă în gâtul vostru. Idioți. Trebuie să fiu mai calm cu pistolul ăsta.
Ce mă aștepta ăla? Cât o măsi. Dacă vreți să intrați în clanul în care sunt eu, nu acceptăm oameni care sunt Gold Nova sau Silveri. Acceptăm de la Master Guardian în sus. Să devenim și noi un clan mai puternic. Că așa sunt toate clanurile, intră toți oamenii de Silver și sunt varză. Ce mi-a dat omul? Unde te duci, mă? Mori! Mori! Ah! Mă, numai eu nu iau drop. Dacă intrați pe live pe Hitbox o să facem giveaway-uri, că avem aici arme destule. O să facem și giveaway cu AVP Redline pe la 50-75 de followeri. Vedem. Să ne strângem mai mulți oameni, să nu fie câțiva. 12, 10 maxim. Să fie mai mulți de 10. Minim 15 persoane. What the fuck? That bug. Știu că videoclipul e cam lung, dar după ce terminăm deathmatch-ul ăsta, de fapt nu o să țin tot deathmatch-ul, o să țin până facem 15-16 minute și aia e. Te reacu. Dai tu în mine. Ne-ai auzit tu de Cobra. E chei Cobra. Am dat un James Bond acum. Ce faci, mă? Nu vrei să mori? Bine. Ia uite-l, mă, ce tupeu are el. Are tupeu să mă omoare. Ce fail am dat aici. Mamă, Doamne, cum am tras. I-am dat decât 64. Ce pro sunt. Unde te duci, mă? Încerci să scapi de mine? Ce ai făcut, frate? Wow. Ia uite pe ăștia, mă. Uite-l, mă, nu moare. Ăla e bot. Gâtul măsii mai avea, uitați, 10 HP mai avea ăla. Da-te naibii. Îngropate și în pământ. Scuzați 2 minute, maxim 1 minut.
Gata, am revenit. Am strănutat și am zis să nu vă sparg timpanele. Mamă, ce-a venit ăsta. Dacă vreți să știți ce componente are calculatorul meu și ce folosesc, tastatură, mouse, astea, căști, aveți pe Hitbox și o să pun și pe YouTube la profil. E următorul pas pe care îl fac. Să-mi pun astea. Doamne, prost sunt. Am o grămadă de emoții. Mamă, Doamne, ce dă ăla în gâtul măsii. Mă scuzați dacă vorbesc mai urât, dar te enervezi. Cum stătea omul. Aoleu, botul vieții. Mă omoară botul, nu vine să cred. Mori. Aoleu, nu vine să cred că s-a pus în cur și l-am ratat. Hai că mai țin 5 minute și asta e. Uite-mă, nu moare. Nu vine să cred că nu moare. Nu vrea să moară, mă, el. Dacă vreți să vedeți alte jocuri, cum am spus în info video, puteți să lăsați un coment în secțiunea de comentarii și să-mi spuneți. Eu așa o să le citesc pe toate și vedem. Mamă. Sunt mai but ca boții. Te-am auzit? Unde ești? E al meu. Nu moare, mă, nu-mi vine să cred. Ce cap îi dădeam dacă nu intra ăla în fața mea. Bă, nu-mi vine să cred cum am tras, nu i-am luat nimic. Cum să tragi așa? Mă rog, nici nu prea știu să trag cu Deagle-ul, trebuie să mă antrenez. Dar chiar așa în halul ăsta din 5 metri să nu-i dai. Uite așa. Aoleu, ce... ăștia numai pe la spate știu să îi omoare. Mamă, botul vieții. Ce mă enervează boții ăștia. Mori în chinuri.
Nu-mi vine să credeam dat decât 96, mă. 4 HP. 4 HP, mă. Mor. Mor când văd că îi las cu 4, 5, 1 HP. Botul vieții. Cum stă el și campează. Ce faci, mă, aici? Du-te, naibii. Cum v-am spus, toți știu să mă ia pe la spate. Aolea. Eu aveam treabă cu găinile. Și ăla m-a omorât. Mori. Dacă nu știați, când omorâți găinile, primiți câte un punct. Ăla-i bot. Pleacă. Atât. Și s-a terminat. Acesta a fost primul episod din CSGO Deathmatch și ne vedem data viitoare. Salutare!